Ok. Am revenit. La joc. Yay. Ce s-a auzit? Shit. Am și o întrebare. Nu am cum să fac să fie mai luminos gen jocul, că mi se pare super întunecat. Unde? Așa? Și atâta? E, altceva, parcă văd și mai bine acum. Nu mai știu ce am făcut. Am dat pe aici. N-am nimic. Ia... Unde văd dacă am și o chestie? Încă n-am nimic, nu nicio... A, uite. Handgun ammo. Astea le-am văzut, parcă... Și un secret mic pe aici? Așa alergam... Pe shift alergam. Ok, ok. I see you. Jesus. Ce-mi trebuie aici? Dar ce-mi trebuie? Despre asta e vorba. Fo, deci înseamnă că trebuie să... Oh. Na, și acum ce fac? O iau pe aici? Dar mi-e frică. Pulio. Aoleu, dar n-am și o... Ok. Dar nu vreau. Uite, dar mi-e frică. Deschide și asta să fie deschisă în cazul în care o voi lua la fugă. Nu vreau să fac asta. Mi-e frică rău, mi-e frică rău, mi-e frică rău, mi-e frică. Ha! Sunt sigură că o să vină după mine. Nope. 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 L-am văzut. Bogdan, l-am văzut. Vine după mine. Vine după mine. Vine după mine. Vine după mine. Las-o pe bunica. Păi și ce fac? Trebuie să-l fentez cumva. Ba da, l-am văzut. L-am văzut. Bogdan, l-am văzut. Era... Uite-l. Aha, bitch. Ah, fuck, nu-i bine. Trebuie să-l fac să vină pe aici ca să pot să mă duc după el. I am fucked. Nope, nu, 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 nu. Am crezut că pot să-l fentez. Păi am crezut că a intrat în cameră. Păi nu pot să dau N ca să de la început că mi-e frică. Păi mi-o dă cu lopata. Păi și ce fac că să răni? Nu pot, mi-e frică. Nu dau niciun nesc. Nu, dar nu o face. Te fugi.
Păi cineva la ușă. Du-te, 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 du-te. Du-te, du-te, du-te. Ia, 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 ia. Fugi, du-te. Nu contează, dă-i și fugi. Nu poți. Trebuie să fugi acolo în camera unde am găsit eu locul ăla închis. Don't you go anywhere. Nu acolo! Hai, da, tu, nu pe aici, nu pe aici. Pe acolo, așa, așa. Hai că ne-am descurcat, știi cum? You came to the wrong house, boy. Yep. Ești varză. Dar ți-am zis că nu mai vreau să joc. What the fuck? Nu era așa, asta nu trebuia să se întâmple. Hurry up, Ethan. A murit. Wow. Wow. N-ai cum să treci acolo, e închis din câte mi-aduc aminte. N-ai, uite. Cuțit, probabil. Gen, trebuie să-l fentăm să intre gen pe ușa asta și eu să fug, să iau cheia, să mă întorc și să o iau pe acolo repede. Pare ca un plan, nu-i așa? Dar cum reușesc eu să-l... Ah, interesant. Tu, dar mi-e frică. Nu mai vine, uite cum stă. Nici n-am observat că a dispărut până n-ai zis tu. Dar vreau să plec. Am făcut tuc, tuc, tuc. Uite, încă n-a dispărut mamaie. Dar mi-e frică rău. N-are treabă. Iep, a dispărut. E, da, pe naiba. Trebuie să-l fentez. Hai, vină, iubici. O să te fentez de data asta. Păi aici aștept să vină până aici. Da, să vină azi. Mamă, ce-mi bate inima. Haide, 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 haide! Haide!
slip out before dinner was done? Ha, you fucking bitch! Fucking bitch! Found you! Ce-mi bate inima! Alergă mai repede! Don't worry, I'm still here. Ce pe aici? Nimic? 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 Ah! Ce? Oh. Go anywhere. Pe bune? Ajută-mă să trec pe lângă el! Pa, pa, pa! Hai că putem, hai că putem, hai că putem, hai că putem! I told you. Don't you fuck with me. Shit! You came to the wrong house. Hai! Nu, fă-o, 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 fă-o! Hai că aproape am reușit! Fă-o! Nu e așa, trebuia să închid ușa! Și cum pun piciorul în loc? Ai, fire tu să fii, dă-mi piciorul înapoi. Și cum îl pun? Care I? Cum? Zi! Și cum îl pun? Na, poftim. Combină-l cu asta. Da, bravo, combin iarbă cu picior, nu? O să murim. N-ai ce să mai faci, am murit. Am murit, Bogdan, am murit. Dar nu e ok, nu e ok. Și l-am avut, dar m-am blocat în ușă. Tu ești de vină. Deci am trecut pe aici, am încercat să... Wow, ok, acum merge easy. Las-o așa. Și... Păi de acolo așa nu e bine, că e mai greu să o închid, nu? Păi trebuie să o închid, că până se deschide chestia aia, el tot vii după mine. Și se închide asta ca să pot să... Știi ce zic? Da, dăm cum era inventarul ăsta, ce pot să fac cu asta? Combine cu ce? Și mai e o chestie, cum te slăjești cumva să-l fentezi când înainte să-mi dea o lopată, știi? Trebuie să închizi și ușa asta când vine după mine. Dar nu poți. Gândește că este doar începutul jocului. Nu, că e încă ea aici. Bine când dispare ea. Nu vreau, nu mai vreau, nu mai vreau. Nu mai vreau. Hai, da, fă tu asta dacă ești așa tare. Prima oară te-ai dus să moră, te-ai dus strâmb. Nu, am vedeam. Păi n-ai văzut cum am jucat? E easy. Păi hai, lasă-mi pe mine. Păi bine. Ce macaronă. Ce e așa de greu? Hai, uite aici, te vede fraierul. Nici măcar nu te vede încă. Păi nu contează, trebuie să-l fentezi. Știu, dar el o se plimbe, el nu te vede, de-aia... Deci, practic, faci o patrulă pe acolo, știi? Da. Șşt! Lasă-mă pe mine, te rog. Vezi? Iute și aia și... Nu mai era nimic interesant acolo?
Bine încoace. Don't you just slip out Fuck before you, piece dinner of was shit. done? You came to the wrong house, boy. It was at this moment that he knew. He fucked up. Aaaa, când a ajuns să stai și fumă! Nu-i mă, eu cred că așa e, te faci ceva cu piciorul ăsta. Te învață să folosești hârbul. Ia te știu să vezi că suși. Stai că vedem acum, pleacă mă, du-te mai încolo. Dar ce psihopat. Ăsta e combine-ul? Nu, ăsta e combine. Uite acolo, uite, are el, repede. Aaa, pă mă dă gay. Hai. Nu mor. Bă, ce jegos. Ai, uita să-mi dă picior. What the fuck? Absolut niciun sens ce s-a întâmplat. Acum mi-o dă. Hai mă, deschide-te! There you are. Bă, dacă am văzut așa ceva. Așa, hai. All right. Have fun in there, boy. I'm gonna come back for you later. Hai să că nu mai vine acum. E ceva pe aici? Un cuțit ceva? Hai, joci? Cât am trecut de partea aia. Până când poți să joc așa, sunt. Vom vedea. Oh, ce mă enervează. Dar eu nu vreau să mai joc. Dar eu nu vreau. Păi nu ies, vreau doar să văd dacă e ceva pe aici. Deci că e chestia... Ia uzi-l. Efectiv, cred că mă așteaptă pe partea cealaltă. Acum se aude. Încă este o monedă. Ce hărb? Uite, nu poți da și un picior să ies pe aici și să plec. De ce? Tu de la ud. Dar nu mai place jocul ăsta. Nici nu vreau să ies pe acolo, că mie că mă ia, efectiv. Dacă ai auzit ce aud eu în căștile astea. Bonjour. Salut! Nope. Dar nu vreau, mi-e frică. Păi și când nu se vine să-mi ia, ce fac? E, nu. Lord Jesus. Jesus! Defense... Oh my god, ce sunt toate astea? Attack? Ai, tu ai aici toate coinurile, nu? Instinct. Asta ce e? Antic. Păi... Și asta te ajută să te miști mai repede sau ceva? Că ai... Uite, dacă le carry, îți dă special effect. Așa. Să ce faci? Bucks from Zoe.